Salutare, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi jucăm iarăși alfabetul, nu mai știu exact cum, alfabetul cumva, nu mai știu. Și pierdem instantaneu. Am ajuns la level 10. Să mai dăm un spin. Bine. Suntem bine. Bun, hai să continuăm. Of. Bine, bine. Dăm 7. Și ajungem la terenul de luptă. Bine. Să luăm 2 din astea, hai să începem. Sper că vom avea șanse de câștig. Este. Yes! Dăm 100 de coinsuri. Wow. Hai că suntem bine, yes? 15. Ah, trebuie să avem mare grijă. Nu. 2. What? Bun. Aoleu, avem 354 de coinsuri. Suntem rău. Yes. Bă, cu cât ai mai multe din astea litere din alfabet, cu atât ce mai ușor levelele, nu știu de ce, dar e așa. Facem o mișcare. Deja suntem profesioniști, nu mai avem de ce să ne temem. Am rămas 4. Vai de fapt pe asta. Am pierdut. Mai e că puțin și vom putea da un spin iarăși. Tot, deci orice fac. Vai. Cel mai nașpa meci.
Stați un pic. Imediat. O să facem următorul episod mai târziu. Sper că o să facem un alt episod. Sper că v-a plăcut acest episod. Să nu uitați să rupeți butonajul de like și de subscribe. Și vă faceți și partea a treia din acest joc. A fost un episod mai scurt pentru că atât am putut filma. Spa, spa!